Salutare tuturor și bine v-am regăsit într-un joi în care o să jucăm Total Eram doar pe nivelul 30. Vă zic, cam în fiecare zi cam 2 videouri vreau să postăm sau cel puțin unul. Acum, probabil nu zile. Acum ca în joc putem mai multe să postăm. Dar în zile sau cumva probabil noi putem și posta zilnic. Mă rog, de fapt, putem zilnic, dar probabil nu putem... Nu mai avem coinul sau ce este. Deja am medalie. Dar scrieți în comentarii ce vrem să jucăm neapărat. Adică nu în comentarii, am uitat să vă zic că nu prea merg comentariile și le pun. Când vreau să pun ceva că nu de copii, că nu știu după aceea dacă se întâmplă ceva rău cumva, că sper eu să nu se întâmple. Adică am citit și am văzut că în general nu se pune pentru copii un anumit video, dacă conține și lucruri. De exemplu, nu cu ce postez și vreau să am în comentarii, nu fac asta pentru că conține cumva ceva cu lucruri dezbrăcate sau dacă nu filmez persoane dezbrăcate sau alt lucru, că știu, sau și nu sunt lucruri foarte violente, de exemplu, nu mă joc jocuri cu pușcături sau alte lucruri. Dacă știa un șobolan sau... Asta a fost videoul nostru, uitați să vă abonați, salutare!